mulțimea gloatei de făimâni. Lovin, pe cel ce sub povară avea mai urcă tremurând. Cu mâna lui de schimb pe punte, cu strop de sânge l-a semnat, iar crucea i-a secat puterea către Golgota de urcat. Îngerunchind în cătărare să se odihnească avut puțin, dar l-au silit să se ridice, nu se îndurau de acest străin, care e sortit să fie jertfă în locul tuturor, fiindcă nici unul nu văzuse încă că el purta păcatul lor, ci pe deasupra cât Golgota, păcatul lumii întregi urca, de se mișca sub pasul lutului, pe drumul greu pe care mergea. Dar n-a grăit nimic la nimeni, ci doar privea senin la toți. Cu iubire fără seamă, ce să înțelegi, n-ai să poți. Tâlharii l-au întins pe cruce și în mâini piroane i-au bătut. Cu prinși de aprilă cruzime, iar câte unul a bătut din drum spre cruce să-l privească, îl opăra ca pe un tâlhar, căci n-au știut atunci sărmanii că el era divinul har, că el era străpuns pe cruce pentru păcatul nostru, era zdrobit pentru fără de legea ce nu mai cunoștea păcar. Pedeapsa care ne dă pacea căzut pe umerii zdrobiți, prin ale sale rând de moarte, noi suntem azi tămăduiți. Mișcatu-s atunci pământul din largul lui din temelii și prăbușitul s-au măslinii de prin grădini, de vijelii. Și fulgerul dintr-o suflare pe largul bolții s-a ivit și-a ridicat spre cer privirea, grăind spre Tatăl, s-a sfârșit. Degeaba împrunt acum privirea, degeaba plâng și mă îngrozesc gândindu-mă la ce lipsit de milă la care astăzi mă gândesc și în zadarul meu în disprețul spre a-o sândi pe toți acei ci numai ei bătură cu ei în alii cruce, căci acolo sus, pe munte, cu al meu păcat am luat și o parte la moartea lui Iisus. Și pentru mine e bunita, căci și pe mine m-a iubit, dar orice-ar fi, de crezi în dânsul, prin jertfa lui ești mântuit. Deci, dacă pentru mine atunci a murit, când eu nu iubeam, atunci motiv să trag la cruce astăzi am și să-L iubesc. Tot din iubire să fiu a lui precum a avut. O, ce cum alegi Golgota? Și Ghețiman și tu la fel. De n-aș fi fost, aș fi murit și niciodată eu nu l-aș fi găsit pe el. Am pironit și eu păcatul pe crucea patimii de tot, iar dacă nu îmi zic mai gravnic și mai zilnic cât încă pot, când încă el mai este gata să-mi spele sufletul de rău și să mă facă prin Golgota,